Salutare tuturor și bine v-am găsit la un episod de CS 1.6 în care ne jucăm clasic pe un server lăsat de un fan în comentarii. Și văd că serverul ăsta are o grămadă de skin-uri, bani nelimitați. Păi fraților, nici nu mai știu să mai mă joc CS 1.6 de la CSGO m-a stricat. Eu de armă ce urâtă e. Bă, dă-o murții. La fel ca și pistol, stai să nu cumpăr gloanțe că am uitat. La fel ca și ca cuțitul, deci sunt asemănătoare. Și mi se pare mie sau serverul ăsta are lag când trage. Adică de la atâtea skin-uri. Și da, deci cred că nu o să fac nici măcar un kill pentru fiți atenți. Ia uite, l-a omorât ăla. Bă, vă zic eu că când trage arma asta. Bă, ce m-a lovit. Nu se poate ce mi-a dat-o, ești nebun, mi-a spart căpățâna, ce dracu e asta? Da, ăsta e server de Turcia, ce dracu, Abu Omar, DS2 clasic. E. Da, oricum nu o să ne jucăm mult pentru că nu știu să mă joc clasic. Bă! Am și o parașută. Unde e, bă, că nu văd? Bă, nu se poate. Mai bine jucăm dracu în CSGO și știm că facem treabă. Nu se poate, nu. 13 pe buzon. Știți ceva, băți? Cred că... Da, nu știu ce să zic. Băi, ce face asta? Ăsta are aim, dă-l... Ba, nu are Steam, mă. Steam. Hai, mă, du-te. Dă-i. Headshot. Fii atent, să vezi cum se duce după el. Fă-tu-te în cap. Mai jucăm o rundă, dacă nu fac niciun kill, yes. 0 cu 2. Uite, agenți. Mă, dar ce server este dacă dă bani mereu după fiecare rundă? Sar cu parașta să sari 1 kilometru. Ce dracu e asta? Ia uite cum s-a dus bomba. Păi... No, deci serverul ăsta cred că e buguit rău de tot. Mergi, bă, încet. I-am tras până scară în pula mea. Să poate belezi pula, mă omor. Mă ascund. Mă duc, dracu, nu mai stau aici, că mă împușcă, știi. Uite-l. Mor. Am făcut un kill, Băi, îți dă HP după fiecare kill. Dă-o dracu de treabă. Nu spune că sunt singur, am belit pula. Nu se poate. Mai dați-mi dracu 5 jucători. Bă, de eu nu plec de acela tată. Parcă mă uit un cuțit. Ia! 3!
4, nu! Gloanțe, bă, gameș! Nu mai aveam gloanțe la dracul ăsta de armă. Nu se poate, băi. Ce mă dracu, de ce nu-mi cumpăr armură? Băi, nu se poate, bă, n-am mai avut gloanțe. Am făcut 3 kill-uri. Nu, ești nebun, pe unde dracu m-am pușcat ăla? Acolo. Futu-vă jocul în cur... Băi, ăsta e cel mai hăcuit server de până acum. Nu o să bați. Da. E nasoală treaba. Ia uite cum trage ăsta. Ce? Fiți atent. Să vezi că ăla nu-l vede. Bă, cât... Nu se poate. Ce dracu să ne cumpărăm? Ce dracu să ne cumpărăm? Că nu mai știu. E4-2, O2, O3, O4, orice. Nu se poate. Nu se poate. Da, deci, băieți să vă, nu știu cum să vă spun, da. Tot base builder e mai frumos ca orice mod. Deci, number one base builder bb.bzone.ro normal. Deci, cel mai frumos server. Ia uitați, fiți atenți, salut! Da, deci, ce mod? Uite-ți bă, de frumos. Au! Buf. S-a terminat melodia. Ce am vrut eu să zic? Am vrut să zic că event free VIP de la ora 8 până la ora 10 seara. 20-22. Atenți, intrăm acum, mamă, ce bază are asta. Cine este Monster Killer? Nu pot să ajung la el. Bă, ce faci tu acolo, bă? O, stai azi puțin să scriem exact band. Ce face ăla? Pentru că am bandul. Ăla-i Teddy. Ah, exact. Nu, deci am scris greșit. Eu... Nu user, exec config.cfg. Așa, și acum băgăm iar bine. Gata, am rezolvat. Îmi făcea lag, adică nu că făcea și lag, aveam pornit de la antena. Mergem la 7 days ăsta, la 7 days. 7 zile cu cor. Nu, m-a văzut. Cumpărăm Good Mood, fiți atenți, l-am cumpărat. Mor. Nu. Uitați-mi, faceți, deci ne cumpărăm viață, buf. Cumpărăm de acelea iar 5, buf. Oh, ai cumpărat 2000. Și acum, fiți atenți. Îl lăsăm pe ăla să intre. Intrăm noi până aici. Dat cu Good Mood. Oh. Tot n-ajung. Am zis că ajung, dar n-ajung. Deci
Da, și pot cumpăra doar o dată pe rând de gând. Deci... Nu. M-a umilit. Mi-am dat la mă. Mi-a dat la mă. Nu se poate. Nu se poate. Dați-vă. Suntem 16 jucători. 16. Eu te-am ajuns. Eu uite. Bă. Bă. Te-o dracu, nu mai pot să cobor. Eu uite, nu mai pot să cobor. Gata, am coborât. Eu... Ce scad acolo? Deci mai în față. Opa, frână. N-am reușit. Era foarte greu, adică scad direct aici. Era mișto dacă cădea. Nu-l mai las. Bă, mă vede. Îl pândim. Și acum l-am atacat și l-am omorât. Și de unde că nu mă duc, că nu vreau să mor. Fac și o bază repede. Uite, nu a ajuns altul înaintea mea acolo. Dar iau și o piesă, dar... Ba, n-a ajuns. Date, am ajuns primul. Facem o bază. Facem surf trap. Am zis eu să fac... Pardon, scuzați-mă. Urma să prăbuce. Am zis eu să fac o bază, dar nu știam ce bază. Deci, până la urmă, facem surf trap. Să vedem cum e. Deci dacă cad aici, nu mai ies nici dacă mă tragi cu tractor. Cu tractor. Acum pe asta o punem frumos aici. Băi, nu vreau să fac timp cu nimeni pentru că vreau să mă joc o singură tură. Bă! Lasă-vă dracu în pace să mă joc și eu, că nu prea am timp. Cum să o las dacă nu vreau? Ți-am zis de 3 ori că nu și nu. Ce-mi zice copilașul ăsta, îți dau un like pe YouTube. Ban fotbal. I-am zis o dată că nu am nevoie de ajutorul lui. Dacă am zis nu, nu rămâne. Așa. Băi, dacă îi spun la copilul ăsta odată că nu fac echipă, de ce dracu mai mă zăpăcește la cap? Nu știu, fraților, nu se poate. Bă, am căzut aici, n-am căzut. Bă, băieți, sper să... Băi, culorează pe asta și pe asta mai jos, uite așa. Uite pe unde intră.
9, 6, 6, X, 4. Deci stai să unde să intră. Eu nici nu mi-am dat seama că n-am acoperit aici. Bă, i-am zis că nu-l bag în echipă, nu-i dau. Am dat și un ban de la build și băieți vreau să vă arăt noul nostru M4 care îl avem în shop. Uitați-l acolo pe 6 Golden M4A1. Și acum nu am destule credite. Stați, așa să ne dăm niște credite. Am dat la toți și bă, nu, te rog. Bă, fraților, bă, bă, dădeam credite, n-am fost atent. A intrat frumos, vedeți, am greșit aici, ia dă-te-mă la o parte. Deci aici dacă cazi jos, ați văzut, am greșit. Las că data viitoare ne revanșăm. Așteptăm să fim cât suntem cât, dar suntem pe altă mapă. Și nu vreau să fac aici baza, vreau de aici. Uite-te, bă, buf, am ajuns aici, primul. Melodia mea cea mai frumoasă, ce-mi place. Foarte frumos. Buf, o cutiuță. Și m-am gândit să-mi fac, nu știu ce fel de bază. Fac un X, fac un L cu X2, buff. Da, cred că așa o să fac un L. Deci o să vină asta frumos, uitați uite mai așa. Cu încă o dată asta acum, uitați așa, frumos, drăguț. Asta mai aproape. Băi, mai aproape. Nu se poate. Acum cred că mai putem să intrăm sub ea. V-am zis. Deci, așa, acum ne trebuie o cutie aici în colț. Ba, nu ne mai trebuie o cutie în colț. Ne trebuie încă o dată asta să o punem în spate. Să o punem, dați așa. Frumos. Și acum să facem dus întors. Pac. Mai înalt. Frumos. Deci acum asta putem să o scoatem. Aici ne trebuie o cutie. Și acum ne trebuie, cred că niște de-astea. Adică nu că cred că, și chiar ne trebuie. Așa una și haideți să mai luăm una. Ca să nu ne intre ăștia pe... Să nu ne intre mafioții, dar nu mai pot să o iau. Ia te-o mai așa. Că nu pot să o iau. Atunci lăsăm doar una. Uitați așa. Și am colorat cu doar prima piesă. 1944 M4. Nu intră ăștia pe aici? Nu știu ce să zic, dar la copiii ăștia cât de dracu sunt, s-ar putea să ne intre pe aici.
uite. Băi, i-ați văzut aici, dacă nu-mi dădeam seama. Băi, ce-am făcut? Stați puțin, deci, uitați, ba nu merge. Nu merge. Da, uite, eu pun cutia, uite, o pun, uite așa. Să fiu sigur că nu... Ia uite-l! Băi, l-am văzut. Nu, fugi. Să vă arăt M4 din shop. Uitați ce frumos e, avem amortizor, tot. E și bun la 5.000 de credite, preț ieftin. Haideți să ne luăm și noi rasa de VIP. Nu, ne vine. Hai să dăm cu AK că e mai puternic. L-am prins pe fraier. Mi-am dat-o rău. Bă, ce țăran! Vreau să-mi pun amortizorul la M4, dar n-am timp. Că mă atacă hoții. Am avut, hai că am pus. Acum ne dăm doar la cap. Avem două arme. Ce o să facem, băieți? O să ne cumpărăm niște bombe îngheț. Nu mai am credite. Mai am doar 850 și una costă 1000. Haide, mă, intră. Mamă, ce era să mă ia. Tot de acolo, frate, să te lovesc. S-au încurcat unul pe altul acolo. Să nu spargă bomba. Ți atenții, dăm la mă. He. Le-am fraierit. Da, băieți, și nu uitați că pe forum sunt două concursuri active, unul fondator pentru o zi și celălalt, celălalt cu cea mai frumoasă bază, mi se pare că s-a încheiat, dar până pe 15 aprilie mai este deschis fondator pentru o zi. Nu, bă, ce m-a speriat, am crezut că l-am omorât. Mor. Stai atenți, băieți. Haideți, băi, să dăm și noi 10k credite gratis. Băi, de ce nu explodează bomba? Bă, explodează bomba, s-a buguit bomba, nu se poate. Și mă omoară, nu mă omoară, că mai sunt 5 secunde. Dă-te să fug. 7 HP. Hai să dăm 10.000 de credite. 10.000. Nu. Ba da. 10 sau 15, hai să dăm 15.000. Am dat 15.000 credite pentru băieții mei. 15.000 credite.
15.000 de credite pentru băiețașii mei. Băieți, și cam atât a fost cu acest episod scurt. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Mulțumesc de vizionare. La revedere. Pa, pa. Vă pup. Cred că mai mă joc o rundă. Da. M-am gândit așa mai bine. Hai să mai jucăm o rundă de zombie. După care încheiem episodul. Nu. Ieșim din bază ca fantoma. Am trecut prin perete. Băi, ce bază e asta? Ce bază e aia? Băi, din 8 zombie. Nu. Din 8 hero. Pardon, nu am făcut acolo. 2 acolo. 1 pe aici. 1 pe acolo, vă sus. Nimeni în căsuța asta. Încolo chiar nimeni. Jump, mega jump, yui. Fantoma Maddox trece prin bază, fiți atenți. Deci nu m-a văzut. Hai să mergem să-i pândim pe fraierii. M-a văzut! M-a văzut! Ha. Nu mă prinde. Nu, m-a prins. Nu mă prinde, bă. Hai să stăm în baza lui. Bum. Ha. Uite-l. Bă, ieși afară, bă. Au căzut acolo. Ha. No, more. Da, oricum eu nu... I-am zis lui ăla ca să nu mai intre prin bază așa, adică nu mi se pare corect față de ceilalți jucători, frate. Eu mai intru și eu, de ce să zic, câteodată sau mai mult piesa ca să intru, dar de multe ori încerc să intru așa, cum să intru, adică mă chinui frumos. Ăla zice că e bloc și eu nu știu unde, uite acolo, bă, nu le arăt la boss. Hai să mergeți la ajută pe băiețelul ăsta. Punem, uite, una aici. Mai aproape ca să așa. Una, uite, aici. Și una... așa.
Hai să-l atacăm, hai să-l atacăm, hai să-l atacăm. Oh, nu... Băi, ce headshot mi-a dat. Uite-te, îți luăm super Gary, super Gary. Ia uite-ți în pictul a rămas acolo. Opa, ce-am strănutat, what the fuck. Scuzați-mă băieți, îmi pare rău că am strănutat așa, dar n-am putut să mă abțin și am uitat să apăs pe pauză. Bă, dar ce strănut, venit din suflet, așa, cu pasiune, cu dragoste. Aoleu, nu mai pot. Da, am strănutat, frate, nu glumă. Fac asta așa ca să nu scurteze ăștia. Cel mai bine, uite așa, să nu scurteze ăștia, adică, bă, dar poate să o ia pe aici, adică... N-are cum. Da, poate. Acum nici că nu mai poate, gata. Am rezolvat. Mamă, ce strănut. 15 playeri, adică unul în care încă n-a intrat. Uite, bă, zicea de ăsta aici. Deci fac pariu la pe cât vreau. Ba nu mai fac pariu. Intru la ăștia, deci... Da, băi, s-a terminat și runda de zombie, deci aici se încheie videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like sau dislike, depinde de care vreți. Oricum, vă mulțumesc pentru vizionare. La revedere!